Salutare, bine la un nou vlog. Astăzi, cum v-am obișnuit săptămâna asta, ca să vă povestesc ce mi se întâmpla mie ieri. Deci, v-am povestit că m-am certat cu Ștefania și tralala. M-am certat, m-am împăcat, v-am zis în vlogul anterior. Vă zic și acum, nu le suport pe fetele alea care mă cert aproape în fiecare zi, nu le mai suport, deci nu le mai suport, aproape nimeni nu le mai suportă, nu s-a stricat coafura. Deci, ieri a fost asta, ieri m-am certat, s-a prins puțin conversația. I-am zis lui Laura frumos că da, Ștefania e serviciu, că vrea să speli budeții. Și i-am zis frumos, dar Ștefania e de serviciu. Și ea zice că, deci, probabil nu m-ați auzit, deci, i-am zis frumos Ștefaniei Laurei că Ștefania e de serviciu. Frumos. Și a zice urât, da, mai lasă-mă odată, dă-te de treaba ta, nu-i treaba ta. Cum vine asta? Deci eu îi zic, vorbesc frumos cu ea. Și că nu este... Doamne, deci am credit falsă. Și s-a aprins puțin și am zis că, da, eu ți-am zis frumos, dar nu mă interesează ea de acolo. Dar tu tot cauți motiv de ceartă. Am trecut cu vederea, apoi am văzut că Maria scrie că pe fiecare în parte ce facem, chiar dacă stăm în banc, ci că dansam din cor. Larisa a dansat din cor, care eu stăteam în bancă și vorbeam cu Denisa, cu Alina. Și că la ea bănghit iar. Știu că am trecut ăsta de vreo 3 zile, dar nu este murdarul la mână și pantalonii ăștia nu sunt murdari. Și la 2 mână nu am de ce să schimb hainele de pe o zi pe alta. Cum vine ca să schimb hainele pe o zi pe alta. Ok, hai să ne întoarcem. Am trecut cu vederea, nu mai durează mult. Asta, Ștefania are pe foaia pe care îi scria Maria. I-a băgat-o pe aici, la spate lui Denisa. Și scrie acolo, Larisa dansează din fund. Și ce că mă duc eu la ele pentru că m-a enervat. Maria, ia spune și mie, așa i-am zis, Maria, ia spune și mie unde am dansat eu din fund. Azi, poate în celelalte zile am dansat, pentru că nu dansez eu din fund. Dansam gen, o să vă arăt la sfârșit, pentru că așa ar trebui să vă lămuresc. Și spune că ea neagă de bineînțeles, neagă. Și ce că, dar nu dansai tu, nu dansai tu. Cum dacă nu dansezi, dacă aici scrie Larisa dansează din fund? I-am arătat foaia. Și ce că, dar de unde ai asta? De la Alina. Dar Alina de unde o are? Nu te interesează pe tine, gen. Nu te interesează pe tine. Și mă duc acolo și arunc foaia ca să nu ia râd lui doamna. Și vine Laura. Tu te faci victimă. Te prefaci victimă. Și ca să ne scadă nota la purtare. Mă doare și eu gen eram
Mă doare fix undeva de nota voastră la purtare. Voi vă faceți de cu mâna voastră. Apoi, la oră, nu mă lăsa în pace. Vreau să scriu și striga, nu știu dacă era la ce oră eram. Adică el, Andreea, a decis să nu stea cu telefonul. Mi se pare foarte tare genul ăsta de experiment. Da, nu știu, da. Nu mă încearcă așa o... Nu știu la ce de la ore eram, dar știu că strigam, mă întorceam, Maria se dădea. Așa și i-a zis Paul că da, mai lăsați în pace. Am stat cât am stat. Și am răbufnit, dar voi chiar nu puteți. Apoi m-am dus la baie, a venit și el după mine, pe cum? Să stea el în clasă, trebuia să mă mănânce de ăla. Și m-am dus în clasă asta, plină din nervi, deoarece rădeau acolo. El le-am auzit. Și ce că da voi, și eu eram, da voi, nu, da, pe voi, chiar vă, grija de mine și ce că, da, și da, o să vă fiu. O să continuați voi. După ce vă vedeți nota la scăzută la purtare. V-am făcut i-am făcut prea multe. Nu le-am zis lui doamna deoarece, nu știu, zice că îmi spune ceva și eu nu fac. Asta. Nu le zic pentru că, a fost prietena mea, cum să-i zic. Maria nu se spun niciodată, adică chiar dacă ne-am certat. Nu pot. Maria nu se pot niciodată spune. La oră l-am spus pe Boț că l-a sunat doamna la semnat și că el zice, hai, dați-vă la o parte, că miroasele sărăcie și ce la... Aha, deci așa ai zis. Deci tu ești bogat și ăștia sunt săraci. Nu s-a cumințit, azi a dat cu vulgărenușă. Azi a fost puțin mai liniștit pentru mine cu George. V-am povestit în ăla. Mor de râs. Cu mine însă, dacă eu mor de râs, voi sigur vă tăvăliți pe jos de râs. Cu George a zis că stăteam pe hol și eu, frumos, era după ce am mâncat și cică. Piciorul. Și ce că e... Și ce că la mine, și ce că ea la mine. Și ce că... Unde rămân? Azi vrea să mă iei în brațe. Stăteam și noi pe hol. Stăteam lângă cu ieri. Și vine George și zice că hai să te iau în brațe, iubire, hai să te iau fisi, hai să te iau prințesă. Deci eu, nu știu cum am dat eu așa și a apucat să-mi ia mănușa din trei picioare. Gen, aveam mănușile aici, nici acum nu știu unde sunt. Și stăteam așa, vreau să-mi iau mănușile. Și că apoi vrea să mă pupe. Și că hai să-ți dau un pupi pe buze.
Hai să dau un pic iubire. Și zice că lasă-mă în pace, gen eram, lasă-mă dracu în pace, ce dracu ai cu mine. Și da, n-am avut... Vă povestesc mâine ce mi s-a întâmplat azi, dar înainte să terminăm acest vlog, v-aș ruga să apăsați butonașul de like de sus, să apăsați pe clopoțel, să vă vedem notificare de câte ori postez un nou videoclip și știți cum merge. Pa, pa!